Foca! Da, bine, mă, uite. Focă, tu mi-ești prieten adevărat? Da, cu toate că poți. Dar tu îmi ești mie prieten adevărat. Da. Cum să nu? Da. Absolut, da, absolut. Mai absolut ca vodka. Da, sigur că da. Sincer, Focă, jur pe roșu, Focă. Să mă transform în țelină și să mă înfig în pământ dacă nu. Da, până la râme. Nu, fără râme, dar oricum, da, jur, da. Da. Atunci, care e culoarea mea preferată? Dacă doi radical din beta-caroten, atunci îți place alrovemane. Știu că îți place peștele. Hai, Focă, hai, Foca, ce bun. Cine vrea peștișorul? Foca vrea peștișorul, Foca peștișorul. Fiji. Nu. Atunci să sugi o ceapă. Vezi, ciorbistule, de asta singurul tău prieten. Iluzii. Mai am unul. Vale, fii atent cum facem. Eu îți instalez un webcam și tu numai te dezbraci. Totul e pe internet, numai pe internet.